Bună ziua, toată lumea, vin la al treilea episod din Minecraft Survival Game. Sper să vă placă. Mi-am așa macro. Așa, sper că o să joc bine, poate o să-l știu că știi, nu știu, depinde. Sper să vă placă, etc. Așa. Hai mă să fac parcurul tot. Așa. Uite unde am căzut mereu. Aici cad eu mereu. Și aici. Mai mereu, acolo cad. Ce juncă. Așa. Follow me. Guys, we can go through. Hai capat. Asta e. Bagă sabia asta naiba aici. Music 2 la 50. Așa. Music player 200%. Așa. Armură, ce bine pare. Păi te-a dat pantalonul de papuci. Gata. Nice, easy, lemon squeezy. Așa. Bagă n-avea stop. O supă. Mai voi. Flint and steel. Așa, bam. Che poi sto mereu acolo la mine. Ce este un chest ceva? Nu. Mi-a scăpat, este un chest, de-aia m-am dus. Așa că trebuie să fim atins peste tot. De acolo un chest, dar mai văzut nu știu pe aici. Uitați. Tibus de iron care am deja. Dar niciun chest nu mi-a picat și mie pantalon, bă, niciunul, bă. Nu pot să pun nimic acolo. Sunt pe 1.8. Ăla are cel mai slab king. Flint, dar n-am iron. Hai mă, uite acolo un player. Team, nu! Nu mă pot bate cu team. Uite și ăla fuge de team-uri. Ia haide să mă duc și eu să mă bat. Să-l ajută în panorama mea. Așa că avea pantaloni, avea și cască. Și pot face și sabie de diamond. Pe 1.9 X de cel mai mult. De aici sabie de diamond. Și îmi place foarte mult. Sper că ea nu s-au dus în spawn. Că acolo vreau să mă duc acum.
Să-mi fac sabia de diamond. Aici cineva? Nimeni, sper. Ia să mai am și șutării. Nu știu de ce am aruncat papucea aia, dar i-am aruncat. Stau cu mâna goală ca să zic ea că eu sunt de căful iron și n-am sabie. Adică că eu dau click aici, bam. O anahita. Știam pe 2000 item, că eu tot nu-i sacrific. 3 player in deathmatch. Doamne, să fie și ăștia la fel ca mine și să nu facă timp și să mă bag cu ei. Ok, am și săgeți, 5, ok, am de tot. Am bătut pe ăla, normal că l-am bătut. Așa, bam, bam. Haide, haide, hai, capot! Stai chiar bău dacă mă lasă să mă regenerez. Hai, du-te naiba cu arcul ăla nesferit! Bică nu mătii! Wow! Măi! Du-te, naiba, că ăsta veche Laura!